Bună ziua și bine ați venit! În videoclipul acesta o să vă prezint circuitul cap, scară și cruce. Doresc să fac un videoclip detaliat despre acest circuit, dar înainte să încep, vă recomand să apelați la electricieni calificați sau autorizați pentru executarea sau modificarea instalațiilor electrice. După cum se vede în imagine, sunt 3 întrerupătoare numerotate și am scris în dreptul fiecăruia. Acesta este un cap scară, cap cruce, cap scară și aici jos scrie mare, circuitul cap scară și cruce. Contactele sunt desenate pe fața întrerupătoarelor ca să se înțeleagă mai bine despre ce este vorba. Acum o să conectez firele de conductor. Firele sunt conectate, faza trece prin întrerupătoare, nulul merge direct la corpul de iluminat, iar împământarea trebuie să fie prezentă pe traseul cu faza. Ea nu se conectează în întrerupătoare, dar trebuie să fie prezentă în cazul în care întrerupe cineva faza, împământarea să fie prezentă. După cum vedeți, avem 3 săgeți negre care arată sau simbolizează că cele 3 clapete ale întrerupătoarelor sunt apăsate în sus. Dacă sunt apăsate în sus, contactele sunt închise în felul următor. Da? L cu 1, 4 cu 1 la cap cruce, 2 cu 3 și la celălalt cap scară, adică ultimul cap scară sau al doilea, L cu 1. Ok, acum o să alimentez circuitul. Faza intră în primul cap scară, merge la cap cruce, cap cruce este închis 2 cu 3, contactele sunt închise așa, pe urmă merge aici, la cap scară, este deschis întrerupătorul și închis pe 1, becul este stins. Și acum puteți să verificați cei care aveți un astfel de circuit, adică cap, scară și cruce, de unde puteți să stingeți sau să aprindeți un bec sau mai multe becuri din 3 puncte. Da? Înseamnă că aveți un circuit cap, scară și cruce. Dacă este executat corect și clapetele sunt date în sus, becul trebuie să fie sau becurile trebuie să fie stinse. Da? Acum voi acționa clapeta primului întrerupător să vedem ce se întâmplă. A deschis și a închis pe 2, s-a aprins becul. Deci o să apăs din nou clapeta aceleași întrerupător, să vedem un pic cum lucrează, da? Deci deschide și închide, da? Se aprinde și se stinge becul. Ok, acum voi acționa clapeta întrerupătorului cap cruce. S-a schimbat sensul săgeții, apăs din nou, să vedem cum lucrează, da? Se stinge și se aprinde becul pentru că întrerupătorul deschide și închide. Acum o să apăs clapeta întrerupătorului 3, adică ultimul cap scară, s-a prins becul și apăs de mai multe ori să vedem cum lucrează. Da? Dacă prima dată când săgețile erau în sus, toate cele 3 săgeți erau în sus, care arăta că cele 3 clapete sunt apăsate în sus, becul era stins, adică era cazul acesta, toate clapetele sus și v-am zis să verificați dacă vreți, să vedeți dacă este executat corect circuitul sau montate corect întrerupătoarele, trebuie ca becul să fie stins. Când toate sunt în jos, becul este aprins. Da? Și acum dacă voi acționa oricare din cele 3 clapete, se va stinge becul. Da? Dacă sunt în jos și acționez oricare din cele 3 clapete, da? Se stinge becul. Ok. După cum observați, acest circuit începe cu un cap scară și se termină cu un cap scară. La mijloc sau între ele putem să avem unul sau mai multe întrerupătoare cap cruce. Cred că ați înțeles despre ce este vorba, cred că am fost destul de clar și ar trebui să se înțeleagă
foarte bine principiul sau cum se execută acest circuit. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc numai bine, o zi bună, la revedere!